Salutare toată lumea, eu sunt Roland și astăzi o să ne dăm în skatepark tractorul. Sunt aici cu Dănuț, Șpucu și toți băieții. Astăzi o să încercăm să dăm cât mai multe tricuri noi. O să ne dăm în half. Lumea, o să începem cu niște tricuri mai chill și după o să dăm niște tricuri mai grele. Hai să începem. Vova au dat un pic half-ul pentru că e prea cald, nu? Da. Zi. Oameni buni, Vova ne-au dat half-ul. Ce facem acum? Roli, care a dat? Care a dat? Vedem. Vova trebuie să facă 5 flotări, dacă nu le face, își ia penalizare. Dacă nu ți ieși de la fiecare. Da. Deci, până jos. 3, 4, 5. E bun, e bun, e bun, e bun. E bun, lăsăm așa. Dar trebuie să ștergem cumva acolo. Uite că se usucă. Nu se usucă, că nu mai e soare. Ce facem? Lume, vreau să vă zic că Vova au dat half-ul, a plecat. Da, o să ne dăm acum un pic pe flat. E foarte cald aici, transpirăm cu toții. Băieții au plecat, cred că la Kaufland, să mănânce ceva, să se mai răcorească, știți? Da, o să las camera jos și o să mă filmez cum dau tricuri pe flat. S-ar putea să vină și Șpucu, s-ar putea Dănuț. Vedem. Ok, hai să vedem.
Salut! Lume, vreau să vă spun că suntem în Hidromecanica Skatepark. Sunt cu Paulici, Malone și cu Dănuț și Luca. Vreau să vă spun că am fost în tractorul. Era prea multă plictiseală. Era half wood. Știți voi de ce. Și o să dăm niște tricuri super faine. O să-mi las telefonul puțin jos să filmeze. Așa că stați până la sfârșitul videoclipului să vedeți ce tricuri Like și subscribe. Like. Like. Să vedeți ce tricuri noi va da Paulici. Haideți să începem. Dar stai un pic să-l mut pe ăsta un pic mai coace, așa, perfect.